Domnilor. Marius Novanc este un adevărat sex symbol în sportul românesc. Fetele au și de ce să suspine după el. E într-o formă de zile mari. Capitanul naționalei de handbal trage zilnic de greutăți în sala de forță și adaugă apoi și o porție zdravănă de not. E meseria mea, din mea trăiesc și e normal să am grijă și să încerc să mă întrețin, să fiu tot timpul la cel mai înalt nivel. Novanc e noul jucător de la Știința Bacău. Moldovenii sunt convinși că au luat cel mai bun pivot din România și au gânduri mari. Vor ca la anul să se bată la titlul cu HCM Constanța. În următorii 2 ani se vor face investiții și mai mari la Bacău. Sper ca lucrul ăsta să se întâmple, ca Bacău să ajungă pe prima poziție a campionatului. Novanc poate fi văzut în aceste zile în sala de handbal de la Chiajna, unde participă la o competiție nouă, Cupa Ligii Profesioniste la Handbal. Probabil și cu această cupă va mai ridica puțin nivelul handbalului.